După cum vă explicam, nu doar intrările principale sunt securizate, da, și avem control acces pe partea de intrare, inclusiv pe intrările secundare, automatizare de poartă, avem din nou camera LPR, avem video-interfonul unde putem apela în caz că nu suntem de aici și nu avem acces pe locație, din nou stâlpii cu PTZ-ul care nu face decât să-și facă patrularea, difuzorul care preîntâmpină, sunt mesajele vocale predefinite, camera perimetrală, seria 3 de la Hikvision, tot echipamentul este Hikvision. Am desfăcut rapid și o cutie ca să vedem exact. Aici e comunicația principală, cam așa arată cutia și live. Am pus-o într-o poză la niște comentarii. Totul etichetat, totul ca la carte, switch-uri industriale, echipamente de calitate. Nu poți să te joci cu echipamente decât premium la o astfel de lucrare, la o soluție perimetrală. Este foarte important. Garanția din spate pe care o dăm pe astfel de soluții în situația în care se întâmplă ceva, despăgubim direct după ce am implementat soluția. Practic, toată grija securității este în baza noastră.